Ce zici? Uite, foarte bine, am ieșit de la BAC, toate bune, nimic bun, foarte, foarte prost. Aseară am fost sărbătoresc reușita de la română, cred că iau un 2 pe la română, am fost să beau. N-am mai stat eu să învăț, astea, că nu era de mine. Moara cu noroc, urât nume. Trebuia să dea harap al lui Ceafăr, cum am spus și ieri. Dar ghinionul parcă a lovit mai rău astăzi la matematică, spune Mario. N-am înțeles nimic, scria acolo alte limbi, nu știu ce au scris, ce au vrut ei au scris. Doar ce știam eu nu au scris. Adică cum sună așa? Nici nu știu să vă spun ce a picat, ce a fost la 3. M-am uitat, l-am văzut, și amândoi pagina să nu se mai vadă subiectul, mă băga în depresie. Am reușit să dorm o jumătate de oră, totuși frumusețe, cum ar veni. Iar la următorul examen, la biologie, tânărul nici nu vrea să se gândească. Nici eu, nici colegii mei nu știm ce este fotosinteza, dar avem pretenția să luăm bacul. Dar niciun eșec nu l-ar dărâma. Crezi că se termină viața mea dacă nu iau bacul acum? Crezi că dacă scrie acolo picat, gata, mor? Dacă îl iau e bine, Doamne ajută, ai mei fericiți mi-a mașină, dacă nu așa mi-au eu singur mașină, că bani tot am, adică viața mea merge drept și frumos înainte, numai în sus, chiar dacă iau sau nu iau bacul acesta, Am venit aici, am să fac o caterincă, mai stau cu tovarășii, colegii. Care de altfel au ieșit la fel de fericiți ca el din examen, chiar dacă nota de trecere stă pe muchie de cuțit. Ne-am pregătit foarte bine, numai șprițuri, grătare, pe partiuri, a fost ce trebuie. Da, dacă ne-ai învățat, e de A învățat. fost mișto la mare, chiar a fost mișto. A fost cam. Sincer, cam tot. Și când am văzut, nu mi-a picat nimica decât fața, să mor eu, în rest absolut nimica. Matematica e o piedică greu de trecut în calea multora care recunosc că n-au fost în stare să deslușească misterele de pe foile de examen. Eu zic că iau minim 3, cât o să dăm și noi în seara asta la olandezi, așa că Doamne ajută.